pe NFM, dar și online pe RadioTimisoara.ro. Holy Moly and the Crackers aici pe frecvențele noastre cu Cold Comfort Lane. Ei bine, cum vă spuneam, îl amânăm un pic pe Ilie Pintea, a sosit și invitatul nostru special direct din Londra, aici pe frecvențele Radio Timisoara NFM. Nu zic tot. Nu zic tot, zic doar BBC. Da, și până la urmă vrei tu neapărat. Și Radu, așa cum vă spuneam, doamnelor, domnilor, a venit cu invitatul surpriză și Radu, colegul nostru, ne va face introducerea, să ne spună, că nici eu nu am spus prea multe, Radu. Calin. I-am lăsat pe oameni așa în așteptare, oarecum, și surpriza să vină de la tine, pentru că tu ai venit cu surpriza până la urmă, tu ești vinovatul pentru asta. Bun găsit tuturor, doamnelor și domnilor, avem plăcerea să vă oferim o voce pe care probabil o veți asculta și o veți remarca, o voce care pentru mine vine dintr-o altă lume, a radioului cel puțin, dar înainte de asta am să o rog pe doamna Gabriela Leu, pe Stefan Lorint. Este o plăcere să vă avem și să discutăm despre refugiați, despre o problemă care s-ar putea să caracterizeze omenirea, cel puțin partea asta de Europa sau Europa, partea asta de glob, pentru următorii ani. Organizația Națiunilor Unite pentru Refugiați cu siguranță se gândește la asta. Probabil că doamna Gabriela Leu ne va vorbi și despre felul în care va trebui să facem noi nu știu, aici v-aș ruga să ne spuneți, doamna Leu, care este optica? În ce moment ne aflăm noi acum vis-a-vis de această problemă? Bună ziua, dar în primul rând să nu-i spunem o problemă. Aveți dreptate, Suntem în acest moment la câțiva ani buni de la situația pe care am întâlnit-o în 2015-2016, în care un număr mai mare de refugiați decât eram noi obișnuiți a ajuns în Europa. În acest moment, în România ajung în medie 1500-2000 de persoane în fiecare an, deci nu pe zi, nu pe oră, ci pe an. Aceasta însemnând că vin oameni la noi care, datorită războiului sau persecuției, datorită acestei temeri de conflict sau fug de război și de persecuție, vin la noi și cer protecție, cer azil. Nu toți vor primi azil, aceasta este o altă poveste, ei solicită azil, ei vor fi analizați și așa mai departe, cererea lor va fi analizată, iar doar aceia care se dovedesc a avea o temere de persecuție sau de război, aceia vor fi recunoscuți ca refugiați. Deci nu este o situație perfect gestionabilă și gestionată. Motivul pentru care ne aflăm noi aici însă este unul foarte, foarte promițător, și anume recent Agenția ONU pentru Refugiați a semnat un protocol de colaborare cu Universitatea de Vest din Timișoara, un protocol care, de fapt, ce are în vedere? Are în vedere schimburi pe tema refugiaților. Universitatea de Vest din Timișoara a fost prima universitate care a acordat o bursă gratuită unei refugiate aici în Timișoara, ajutând-o pe această tânără să-și continue studiile. Apoi vom avea cursuri deschise pe teme de refugiați, cercetări cu ajutorul universității pe teme de refugiați. Acesta este și motivul pentru care l-am invitat pe oaspetele dumneavoastră și al nostru, de asemenea, Nick Thorpe, și o să-l las pe dânsul mai târziu să se prezinte, să vorbească despre refugiați, să vorbească despre refugiați, migranți și media. De ce este asta important? Pentru că cei mai mulți dintre noi aflăm despre refugiați din presă. De ce este important cum sunt refugiații reflectați în presă? Este acesta adevărul? Cine sunt refugiații? De unde vin? Putem întotdeauna să ne bazăm judecățile pe ceea ce vedem în presă? Cum să interpretăm? Acestea sunt subiecte pe care, sau cum ajunge un jurnalist să raporteze despre refugiați? Sunt niște subiecte pe care noi le-am discutat astăzi la universitate cu domnul Nick Thorpe. Și o vom face și mâine. Da, și o vom face și mâine cu invitați jurnaliști și profesioniști din media. O să fie un workshop care va dura toată ziua. De ce este important să vorbim despre refugiați? De ce este important să aducem... Aici v-aș ruga să mă ajutați, doamna Gabriela, și să-l invit pe Nick să ne vorbească și să facem o prezentare
nu putem exhaustiva problemei. Nick, it's a great pleasure for us to have you here. You are a voice from my very best radio perception. Nick Thorpe este reprezentantul BBC-ului, este cel mai apropiat reprezentant al BBC-ului din 1986 in Budapest. That's right, yeah. That's the voice. Please. Thank you very much for inviting me here. It's always nice to be in Timisoara in December. It always reminds me of being here during the revolution with all the pain and hopes that brought to and enthusiasm and the bravery that Romanians and all the people of this city showed at that time. So it's very nice to be here. And of course the refugee issue, I prefer also not to use the word problem, is one of the big issues of our time. Iar discută despre problema refugiaților și nu vrea să spună că este o problemă, ci este un aspect nou. Tell me please what's the way we should approach this, because let me share you one of my opinion. Aș vrea să-i spun acum că atunci când în 89 românii au început să plece în străinătate, ni s-a spus că suntem mâncători de lebede. So, Nick, you saw us in the revolution and immediately after the revolution, when our fellows ran out of the country to find the liberty, they said, we are eating swans. And now we having open arms to get the refugees and to adopt them. I think we live in an age of migration. Trăim într-o lume a migrației. One cannot be in favor of migration and one cannot be against it. Nu poate fi nici pentru, nici contra for migrației. whatever reason, whether they're fleeing poverty or war or indiferent dacă violence, fug de sărăcie, de război, de violență. Migrants, in a sense, they're all refugees. Ei sunt toți migranți sau refugiați. So I think this empathy is very important. Trebuie să îi primim cu respect, cu apreciere. Taken the very difficult decision of leaving home. And I think Au plecat Romanians de know acasă și that este very foarte well. greu. Hungarians know Și noi știm asta ca români și ungurii știu asta foarte bine. Toată lumea știe cât e de greu să pleci de acasă. And they also know what it's like, as you say, to be misunderstood. Și nu trebuie să fim înțeleși greșit sau să înțelegem greșit. What about the fake news? Fake news is a big category today. I think journalism hasn't changed insofar as we have to source our stories. We need, if someone tells us something, whether it's a politician, the director of a hospital, an asylum seeker, or the head of the local police, we need to check whether it's true and at least get different versions of that story to find out mai multe puncte de vedere despre aceeași poveste. There's always been fake news, there's always been manipulation and propaganda, and tot timpul se încearcă denaturarea adevărului și Ceaușescu a fost primul sau printre primii care a făcut asta sau s-a bazat pe asta. But especially of journalists in this age of communication and information to sort out the real information from jurnalistul trebuie să aleagă informația corectă. Și toată lumea are dreptul la opinie, la părere, să încerce să facă ceva. Confuse or distract people. That's the issue for the journalists. And finally, please tell us, Nick, how can you, but especially you this type, for the BBC, which is a cathedral for the media, how can you choose a subject and to be interesting for the audience? Because they tell us we have to be wow when going, and is that true? How can you choose the topic for your listeners? Journalism is about storytelling. People want to hear stories. They get stories from series, or they get stories from the news. Wherever they get them from, what makes a story interesting? First of all, it's authentic. It's true. It's someone's real voice.
But vocea cuiva este adevărată, este reală. Migrants in particular, whether they're Romanian migrants in London, indiferent de unde vin migranții din Irak, din România, din Siria, toți au câte o poveste. Și este treaba noastră de jurnaliști să înregistrăm și să le reproducem, să le... That strangers are walking in your streets. Have you ever spoken to them? Are you interested in them? Este și treaba dumneavoastră când vedeți străini, doamnelor și domnilor. Vorbiți cu ei și aflați-le povestea. There's just as much a thirst for information and real news today as there's always been. Today we have the luxury of all the new media. Everyone's a journalist. Atât de bine este acum cu atâtea surse de media și trebuie să ne concentrăm să alegem ce este adevărat, ce este bun. That people only listen to people who think the same as them. I think the role of media in an age of mass communication is really to keep open the lines of communication, to encourage a debate, a discussion in society, and a discussion between us, the majority living in places, and the strangers who arrive in to live amongst us. Nici n-am mai tradus, dar mă fascinează felul în care ne vorbește despre a-i primi pe străini. Nick, you are always teaching us to be good in a media way and not just in journalistical way. Thank you very much for being here with us, and I hardly wait the moment to be a whole day tomorrow with you and to talk about those issues. And again, thank you very much for teaching us to be real journalists. Mulțumesc frumos. Asta a fost. Mersi frumos.